și bine v-am regăsit la un nou episod din Fly Corp. Adică este un joculeț unde trebuie să-ți alegi o țară și să faci anumite, să faci I forgot my clothes. What should I do? Îmi cer scuze, doar că a fost o reclamă și ar trebui să Nu te cred, deci nu te cred. O să stați să vă uitați cu mine să suferați. Ce prostii mai au și ăștia. Bun, am revenit. Chișinău o să fie cu București. O să ți se facă mai multe aeroporturi, de exemplu, București, Constanța, Alba Iulia, Oradea, Timișoara, Alba Iulia, Timișoara, Chișinău, Vaslui, Constanța, Constanța, București, Craiova, Constanța, Chișinău, București, Chișinău, București, cam știți voi. Nu cred că știți, dar
Frută. Bun. Frută. Bun. Bun, bun. Știți ce m-aș juca Roblox. Haideți pe Roblox. Că Roblox oricum este cea mai bună variantă pentru toți, inclusiv pentru mine. Bun. De la ora, deci v-am spus și videoclipul trecut. De la ora, hai să zicem, weekendul de la ora 1 jumate, o să vă anunț pe comunitate dacă vreți să fac un videoclip de o oră, numai cu Roblox pe Zo Samurai sau pe alte jocuri. Îmi ziceți mie în comentarii dacă vreți, îmi spuneți și la revedere! Ne vedem la ora 20!